Hey guys, eu sunt Vlad și acesta este un nou episod din seria de Minecraft. Da, știu că am fost absent pentru ceva vreme, asta datorită leneviei. Adică, dacă uitați pe task netul, mie mi-era prea len și eram și ocupat cu examenele, stați un pic să-mi pun, așa. Da. Și, tot am uitat pe timp netul, dar până la urmă l-am convins să-și să-și dea și el seama că are un copil și copilul are nevoie să-și facă videouri. Nu view-uri, da. Deci, da. Am făcut ceva chestii off-cam, ceva însemnând multe chestii. Mi-am extins garajul, barul, pardon. Îs pe jumătate a dormit. Deci, da. Aici mi-am făcut un fel de breeding salon, ceva genul ăsta. Un salon de... ați prins voi. De futai. De cai. Asta zic și eu. Cai. Right. Da, mulțumesc pentru 700 subscriberi. Și mulțumim, adică eu și cu Frisky vă mulțumim pentru că vă uitați la videourile noastre. Da, adică pe colabul ăla. Colab, whatever. Am uitat cum se spune. Să mai văd ce am nevoie. Da. Da, adică știu că eu spun că am ajuns destul de departe în ce am vrut eu să fac. Adică, dintr-un channel în care am crezut că nu o să iasă mare lucru, gen, nu știu, maxim 50 de subscriberi, am ajuns la 73 și ziceam că 50, nu știu, o lună, două, poate chiar 3. Dar într-o lună nu credeam că o să ajung la 700 de subscriberi. Și de asta mulțumesc și lui Frisky, care mi-a făcut reclamă. Da, e gay, by the way. Deci să nu-i spuneți că-l iubiți sau că vreți să-l mângheați pe fund. Don't! Trust me! Da, cred că în episodul ăsta o să mergem din nou la mining. Să iau ceva cu mine și ceva sticuri. Da, am mai făcut niște chestii la mină, da. Am făcut niște chestii la mină, gen... am început altă mină. Și am aflat mai multe despre Race Minimap. De exemplu, eu am găsit un cave folosind Race Minimap de genul ăsta. Biome Cave. Deci, stați să vă explic cum e. Nu cred că am pe show cursor, da, whatever. Deci, aveți pătrățelul ăsta... dar nu pot să nu el. Aveți pătrățelul ăsta verzui. Și aveți tot felul de chestii mai îngroșate, negre, stuff like that, care reprezintă o deschidere în pământ, a.k.a. un cave de obicei. Și de obicei te iei după urma asta. Și eu zic că asta e o chestie foarte tare, pentru că știi pe unde să o iei, adică știi că nu o să-ți folosești resursele degeaba. Gen, uitați, eu acum, dacă nu știam, puteam să sap și să dau de nimica. Să văd dacă merge și așa. Ei, merge. Stați să mă mai gândesc, până aș putea să o iau... Wow. Am ceva de mers. Da, avem 10 diamond. Vreau 10 diamond. Holy fuck, ce am mai făcut cu 4? Whatever. Avem obsidian. Și cred că dacă nu găsesc nimica, adică n-am explorat mai deloc cave-ul ăsta. Am vrut să-l fac cu voi. Și nu interpretați asta. Și nu am făcut, adică nu am găsit nicio resursă în afară de iron. Iron-ul cam îl găsim mereu. Și până acum am dat de gold, am dat de lava, am dat de obsidian, dar am dat de diamond. Fapt care mă cam întristează și am nevoie de un hunk. Dar, da, vacanța asta sunteți convinși că nu o să fac videouri gen all day, all night. Adică am stat 2 săptămâni închis în casă și chiar simt nevoia aia să ies afară. Da, vă promit că o să fac, nu știu, minim 3-4 videouri pe săptămână. Să aveți ceva la ce vă uitați, dacă vă uitați. Și am văzut că vă cam uitați. Adică 300 de view-uri la collab-ul ăla cu Frisky, ui ceva. Spun eu.
Am 29 de cable. Mă duc să îmi fac furnace-ul. Adică mi-am început bază, cum am văzut. O bază temporară, relativ. Adică o bază într-o bază. Adică bazăception. Da. By the way, fetele, sunt singur. What the fuck? Deci dacă îmi spus asta? Anyhow. How. Să fac furnace-ul și... Stai să mă gândesc. Cred că am să merg tot așa. Dar da, dacă sunt tip care joacă SWAT 4, tip sau tipe, de preferat tipe, să lase un comment pe video ăsta, pentru că la, nu știu, 80 de subscriberi am să fac un fel de subscribe meeting, gen o să chem cam toți subscriberii pe care îi am, care au SWAT 4. Dacă vreți SWAT 4, cred că am să-l pun în descriere la downloadat, deși asta cam încalcă politica YouTube. Da, vedem. Da, oricum îl găsiți ușor pe Izohan, pe torrent. Vă dau eu torrentul dacă mă băgați în listă. Stuff like that. Dar nu cred că am să le pun în descriere, m-am gândit mai bine. Că cred că o să fie... Da, M3, nu flagat. O să fie raportat acest video. Pentru, cum se numea, conspirație. Da, se spune conspirație la piratat. Și cum încă nu s-o desfințat sopa, încă. O să am ceva probleme. Da. Slaler 32. Hai să încep să fac de aici. Deci, da, cum spuneam, am să fac un subscribe meeting, adică am să chem subscriberii, cei care aveți SWAT 4, și am să fac un video. O să jucăm mai multe game moduri. Deci, nu v-am spus, încep și serii de SWAT 4, o să fie pus și episodul, primul episod din SWAT 4, acum l-a renderat. Stați un pic, mă sună cineva, revin imediat. Mă scuzați, da, mă iertați. Adică, na, era o fază chiar importantă, trebuia să vorbesc cu my BFF. Dacă se uită, e bine, dacă nu, măcar știu că e acolo și geamul nu-i spart. Da, e doar rupt. Da, poveste lungă. Mai bine să nu știți. Pentru că eu n-am încredere în voi, încă. Adică, dacă ajung la 1700 și ceva de subscriberi, o să-mi încredere în voi. Dacă nu, nu o să încredere în voi și nu o să primiți niciun ponei de ziua voastră. Exact. Vă distrug visele. Dar, hei, toți trecem prin asta. Trebuie să... What the f... Oh. Ok. Da. Nu am gândit prea bine, nu? Nu. Știam eu. Acum distrugeți voi visele. My BFF. Cause you don't know what's coming next. Voi n-ați auzit nimica, da? Bine. Așa gândeam și eu. Oh god. Săpăm. Oh. Fuck. Da. Am spus asta și într-un video din SWAT, dar ce-ați spune de un giveaway la o invitație pe Filelist, mi se pare, depinde dacă mai știu contul. Că știu că mai avem o invitație și n-am cum să o dau. Adică am cui da. Mai bine să muncească pentru ea decât să o dau gratis. Așa îmi gândesc și eu. My god, ce mă enervează! E bun. Sunt la layer 16 ar trebui. 13, 14, 12. Bun. Hai să căutăm diamond. Că la player-ul ăsta de obicei se găsesc diamonduri. Sper, ce puțin. Știu. Cause dreams like this are not something you wish for. God damn it! Oh! Fuck! Ok. Avem lavă. Asta e bine. Și avem redstone. Ok, hai să mergem să luăm niște apă. Și am să fac un obsidian farm pe aici, adică am să torn apă pe acolo. Pentru că pun pariu că o să găsim diamond. Dacă găsim diamond, bun. Dacă nu găsim, tot e bun. Adică na, nu chiar așa de bun, dar e bun. De ce m-am luat arc cu mine dacă n-am săgeți?
Just Vlad. Da. Adică n-am recunoscut că m-am uitat acolo pe sus. Da, whatever. No. Cause dreams like this are not something you wait for. Da. Nice. Hai să ne facem mai repede o găleată. Bun, am. Da, am o întrebare. Ați vrea să continui seria mea cu Frisca sau Supradoze de vise sau Eagle sau Skin de Batman cu față de gay? Așa spun eu. Așa că Frisca e mult prea lung de spus. Știți, și mai bine spun Skin de Batman cu față de gay. Nu știu, mi se pare mai ușor de pronunțat, adică în loc să spui Frisca, îi spui piele de skin de Batman cu față de gay. Nu-i mai logic așa? Ok, de ce vorbesc acum? Just, no. Și, da, aș vrea să vă mai întreb ceva. Ce joc ați vrea să mai fac? V-am întrebat asta în vreo ultimele videouri, dar chiar sunt curios pentru că nu vreau să mă limitez numai la Minecraft, adică voiam înainte, dar acum mi se pare că am mai multe posibilități și o să am mai multe posibilități imediat ce mi-am un calculator mai bun. Dacă dă domnul și iau, nu știu, poate un nou la mate, fai. Doamne, nu numai că aș plânge, dar poate îmi iau și ai mei un calculator mai bun. Vise. Sunt doar vise. Ok. Am torții, deci nu e o mare problemă asta. Bun. Să-mi fii lavă. Asta te rog, să-mi fii lavă. Bun. Redstone. Ok, what the fuck? Hai să pun ceva torți pe aici. Și să... Nu știu de ce nu mai merge mie Optifine, dar mă rog. Oh, fuck. Da. Nu vreau mers prea... Nu mers prea bine, nu? Ajung și eu. Așa. Eu chiar mă gândeam, vorbeam cu un coleg și... Adică și el s-a apucat de gaming. Am să-i pun celul în descriere dacă mi-l mai amintesc. Pentru că nu mi l-a spus. And stuff like that, da. Și îmi spunea că în Minecraft, în jocul ăsta, nu prea ai ce să vorbești. Adică spui ceva în genul, mă duc să iau cabel. Oh, yeah. Dar după ce mi-am dat seama că... Și asta am să încerc să spun mai mult în aplicare. Poți să vorbești despre absolut orice, nu numai despre joc. Și pentru că nu prea mi-am dat seama de asta, dar acum mi-am dat seama și încerc să pun cât mai mult în aplicare. Să spunem că e un fel de vlog fiind în gaming, da. Merge asta, nu? Așa am gândit și eu. Ok, avem gold, e bun. Da, goldul nu ajută cu nimica, deci nu e prea bun. Ok, să facem așa. Da. Eu v-am spus câte ceva despre viața mea personală. Nu vă spun unde stau, la ce școală merg, pe aceea poate vă înjur pe unul și pe aceea parcă vă scrieți ceva și unde la mare. Da, și eu sunt relativ slab. Da. Oh, fuck! De asta merge cu shift. Băi, cred că am dat de o fundătură. Mă enervează. Chiar mă enervează. Cred că pe aici o luăm. Da. Tune. Because dreams like this are not something we wait for. Da. Și, voi să credeți sau nu, eu citesc. Și am avut un fel de fază cam nașpa cu bibliotecara alaltieri. Deci știți că de obicei ai nevoie de fișe de lichidare ca să centra noua. Eu aveam o carte, vai de capul ei, care trebuia să o duc la bibliotecă, am pierdut-o. Și era de polițistă și m-am oferit să-i dau același gen, dar de altă autoare cu autograf. Adică voiam să-i dau o colecție, o carte a Agatha Christie, variante de colecție, cu autografe and shit like that. Și a spus, nu m-a acceptat-o, adică nu că ar fi o mare tragedie, dar totuși să... O refuz pe Agatha Christie în favoarea lui... stai, cum îl chema? Bob... Așa, Michael Sinclair.
Mă gândeam la Bob Sinclair, că nu știam numele celălalt. Asta mi se pare un fel de gest din cultură sau un fel de... Sau așa era procedura la ea, nu știu. Dar totuși, mi s-a părut cam așa. Și ce că e abuz sau ceva în genul ăsta? Oricum știu că intru într-o nouă. Sper. Da, haideți să mergem... Nu, de fapt nu, asta e deja ceva în genul România... Românii sunt deștepți. Mă bag în mai multe chestii, cam de căcat. Da, cred că am să închei aici episodul. Pentru că v-am spus că nu o să mă fac de jumătate de oră, să le fac de un sfert de oră, pentru că sigur mi-am dat și eu acum seama că nu o să vă uitați la tot episodul și poate să pierdeți ceva crucial sau, nu știu, ceva fain. Așa că eu sunt Vlad, vă spun la revedere, imediat și mă urc pe Stairway to Heaven. Knock, knock, knocking on heaven's door, wow, wow, Da, am stat prea mult pe lângă fete și m-au apucat și pe mine karaoke-ul sau karaoke-ul fără versuri. E cântat la bașcă. Și nici măcar n-am voce, deci e un chin pentru voi. Deci, da, să mă duc să iau niște... Așa, eu am fost Vlad și vă spun la revedere în 3, 2, 1, în ziua afară, stați să iau niște sugarcane-uri, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție!